Du-te tu în dreapta. Da, Ce-i mă îmbufnatule? Uite, zâmbește. Smile. Smile, you're on candid camera. Nu merge acum. Uite-l pe porc. Uite un pic să văd dacă mă văd în ochelarii. În ochelarii porcului. Să vede cel mai bine. Porc! Porc! Vezi că dă motura cu asta. Dă motura pe aici! Facem un film! Da! Unde? Ce bar am stat aici? Am stat aici la bar! A, la ăsta jos! La jos am stat, în pula mea. Da? La care? La ăsta aici, la prăsătura, cum i-am întâlnit cu una. Da. Dar ei nu văd că se duc în pula mea jos. Aici kicker în pula mea, cea săritură, trambulină, nimic. Aici. Vezi? A, bine, frate, așa? Aha. Așa facem. Da, mergem... Crestul să nu sari în pula mea, că ea ce te așteaptă pe urmă. Crestul și să sari în diamoiul. diagonală. Ha? Double. Double deck. Mă las că vin eu, mă filmez. Mai de pula mea. Stai că zic și la Rățman. Să săriți amândoi deodată. Aici, da. Dar să nu le iau fău, nu putem te le schii direct în mufă. Hai, ce faine să urmele astea, pe aici cobor. Cobor pula, vii după mine. Pe aici, dar să vii pe aici, că e fain, uite. Asta mai larg vreau să le fac. Ah. Nu mă, las că mă duc jos și o filmez. Cum Amândoi cum săriți, da. Ioi. Sari acolo. Sari? Unde? Ca pe unde să ia doi. Eu mă duc acolo și stau. Eu, e prea complicat, vine și lume mă fură. Acolo vin din două părți. Nu. Hai, fără să-i fură, frumos. Auzi? Bine, eu o sări, recunosc, dar uite, prin două teleschiuri, Păi dar nu... trebuie să mă bag între ei. Bă... Nu, e prea riscat, n-are rost. Nici rost. Și oricum nu e. Nici nu știi dacă o să aterizezi bine pe aia. Aici unde e mai plat să fac cu Diana dansul ăla. Da, mă, de ce nu s-ar prin dreapta? Da, de unde? Dar noi. A, blondule, ia de acolo când dau drumul drept, poate fi sticker chiar în dreapta aici unde e aia de nivel. Nu, eu te aștept acolo, unde am zis eu. Așteaptă-mă acolo. Chiar în dreapta aici. Nu, acolo mă duc, uite că... Acolo mă duc. Blondule, nu sar, nu aia. Altfel nu ești filmat. Pula mea, să mă duc și iau planul ăsta pe aici. Și voi de acolo în jos faceți dansul, bine? Blondule, chiar în dreapta aici. Nu este! Ba, dacă vii blană! Pe aici! Da glonț!
Oh! Vezi că luați pe ăla. Gata, au plecat. Unde? O văd! O văd, tati! Stai, că mă duc să o încerc și eu. Răzvan! Merge! Nu! Comunicare, bă, Eu pe aici l-am văzut jos. da? Nu, mă. Eu am înțeles că vine aici. Da, unde-i boa? Dar eu am înțeles că o zis pe ăsta. Iată! Deci acum ajungem la ghitară, hai să ajungi la ghitară.